GAL Someș Transilvan, împreună pentru viitor, pentru dezvoltare. Teritoriul acoperit de partenerii GAL Someș Transilvan este situat în partea de est a județului Cluj și sud-estul județului Sălaj, în regiunea nord-vest. Parteneriatul GAL Someș Transilvan, organizat în formă de asociație, reunește în componența sa 99 de parteneri publici și privați, precum și din sectorul asociativ. Scopul principal pentru care s-a înființat acest parteneriat a fost implementarea strategiei de dezvoltare locală, elaborată conform principiilor LEADER, printr-o abordare de jos în sus. Strategia are în vedere următoarele obiective: îmbunătățirea calității vieții în teritoriu, întărirea coeziunii socioeconomice și a identității teritoriale, dezvoltare sustenabilă, dezvoltarea identității comunitare, cooperare, capacitate de inovare. Pentru îndeplinirea acestor obiective au fost incluse în strategie o serie de măsuri de finanțare, acestea venind să răspundă nevoilor imediate de dezvoltare a zonei. Astfel, de-a lungul implementării strategiei, GAL Someș Transilvan a finanțat proiecte încadrate în următoarele măsuri de finanțare: formare profesională, informare și difuzare de cunoștințe, modernizarea exploatațiilor agricole, furnizarea de servicii de consiliere și consultanță pentru agricultori, sprijin pentru crearea și dezvoltarea de micro-întreprinderi, încurajarea activităților turistice, renovarea, dezvoltarea satelor, îmbunătățirea serviciilor de bază pentru economia și populația rurală și punerea în valoare a moștenirii rurale, implementarea proiectelor de cooperare. Proiecte finanțate conform planului de dezvoltare. Nuțiu Marius Alexandru PFA. S-au achiziționat echipamente topografice în valoare de 18.035 de euro. Finanțarea primită a reprezentat 70% din valoarea totală a proiectului, respectiv 12.625 de euro. Casian Dragomir PFA. Achiziție echipamente agricole, tractor în valoare de 49.715 euro, cu intensitatea sprijinului de 60%, respectiv 24.073 de euro. Agrodolia SRL. Achiziția unui tractor și a unui plug reversibil în vederea modernizării micro-întreprinderii Agrodolia SRL în valoare de 45.236 de euro, fiind sprijinit cu suma de 24.769 de euro. Olson Engineering SRL. S-au achiziționat echipamente de producție de piese și accesorii pentru autovehicule de epocă și sport, respectiv producția altor materiale plastice. Valoarea totală 53.940 de euro, intensitatea ajutorului 85%, respectiv 36.970 de euro. Comuna Cornești. Proiect integrat privind dotarea Serviciului Public de Gospodărire Comunală, dotare Cămin Cultural Bârlea pentru promovarea tradițiilor și specificului cultural local, amenajare spații de joacă în satele Stoiana, Lujerdiu și Tioltiur, Comuna Cornești, județul Cluj. Valoare eligibilă 41.597 de euro. Intensitatea ajutorului 100%. Construirea de alei pietonale de acces spre obiective turistice din Comuna Cornești. Valoare totală 104.998 de euro, valoare eligibilă 75.398 de euro, intensitatea ajutor 100%, Parohia Ortodoxă Apahida. S-a realizat reabilitarea și restaurarea Bisericii de Lemn Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril din localitatea Apahida. Valoare totală 57.057 de euro, intensitate ajutor 100%, respectiv ajutor nerambursabil 45.991 de euro.